Bine ați venit la O Vorbă cu Sinele, marca yogaclinic.ro. Astăzi avem un subiect foarte frumos, este despre bani, relația noastră cu banii. Vom vorbi de acest subiect în legătură directă, aș putea spune, cu Alina Leonte, business coach. Bună, Alina, mulțumesc că ai acceptat invitația mea și bine ne-am regăsit. Mulțumesc foarte mult pentru invitație și bine am venit la acest podcast. Mă bucur, mulțumesc. Alina, spune-ne mai întâi câteva cuvinte despre tine. Cine este Alina Leonte? Așa, pe scurt, Alina Leonte are foarte multe titulaturi și de 3 ori coach, cum îmi place mie să spun, style coach, business coach, stiletto coach. Lucrez foarte mult cu femeile, dar mai nou și bărbații au intrat pe acest tărâm, pentru că, bineînțeles, ce ne aduce ce avem în comun, de fapt, sunt banii. Relația cu banii. Și atunci am decis să merg pe acest drum din tot acest amalgam de ce înseamnă coaching, life coaching și așa mai departe. Am ales acest subiect banii pentru că este un subiect care ne pasionează, dar în același timp ne și aduce atât de multe frustrări de foarte multe ori pentru că poate nu știm cum să-i facem suficient de ușor, de rapid, de plăcut, etc. Dar revenind la mine, pe lângă toate aceste lucruri, sunt o femeie care are foarte multe pasiuni, care este foarte curioasă să afle, să descopere, să testeze noi metode, noi tehnici, despre cum pot să obțin lucrurile mai plăcut, mai simplu, mai ușor pentru mine. Și când am aflat că nu este neapărat o rețetă universală, ci pur și simplu fiecare este diferit și fiecare poate să-și creeze propria rețetă, atunci am ieșit, să spun, pe piață cu acest concept de simplu, plăcut și ușor, dar nu pentru mine, nu metoda mea, ci metoda clientului. Am înțeles, minunat. Mulțumesc, Alina. Da, banii într-adevăr sunt un subiect foarte interesant și nu prea putem trăi fără ei. Fără o relație cu ei nu prea ai cum. Ce poți să-mi zici, ce fel de relații poți să ai cu banii? Tot auzim relația cu banii. Ce relație? Că noi foloseam relație în alte contexte și aici am putea spune că este similar. Ce fel de relație poți să ai cu banii? Este foarte interesantă întrebarea pentru că chiar zilele trecute cu participanții la masterclass, pe care îl țin, am întrebat același lucru. Cum ai definit tu printr-un cuvânt relația ta cu banii? Și au venit răspunsuri care mai interesante, ba relație disfuncțională, ba relație stresantă, ba relație nu ne înțelegem, complicată și așa mai departe. Putem să avem orice fel de relație ca și cu oameni. Și chiar dacă sună ciudat și fac această comparație, dar putem să descriem relația cu banii fix cum am descrie orice fel de relație. Poate că avem colegi care nu ne plac, avem cu partenerul, poate fi relație de iubire, poate fi relație de ură, poate fi relație care unul trage, ai impresia că unul trage într-o parte, unul trage în cealaltă dar asta depinde de fiecare. Și este foarte interesant chiar să invităm pe ascultătorii noștri să lase într-un comentariu efectiv acel cuvânt, cum ar descrie ei relația cu banii. Chiar sunt foarte curioasă să citesc comentariile. Da, cred că într-adevăr este foarte interesant și mai mult ca sigur vor fi răspunsuri diverse. Cu siguranță, pentru că suntem diferiți, vedem lucrurile diferit, dar măcar știm de unde plecăm. Aceasta este cel mai important, pentru că nu contează ce cuvânt îi dai acum, pentru că știi punctul de unde pleci. Știi, teoretic, hai să spunem, noi vrem să ajungem în punctul B, dar avem nevoie de punctul A ca să știm de unde plecăm. Și dacă acum, poate tu spui, ok, relația este disfuncțională, da? Așa o descrii printr-un cuvânt, măcar știi unde stai și știi cum poți unde ai de lucrat, să spunem așa, ca această relație să se îmbunătățească. Da, mulțumesc, într-adevăr. Și toți mai mult ca sigur avem de lucrat în
ceva în relația noastră cu banii. Mereu este loc de mai bine. Alina, te-am văzut, te-am urmărit și am văzut că vorbești ceva de venituri pasive și venituri active și chiar aș fi interesată să ne spui și nouă ce este acel, poate nu toată lumea știe, poate nu suntem introduși încă în zona financiară, dar ne-ar interesa să fim de acum încolo. Ce înseamnă venitul activ și venitul pasiv și cum să vorbeai ceva de venituri pasive? Cu interes te rog să ne comunici despre asta, poate, cine știe, găsim alte răspunsuri la propriile noastre gânduri și întrebări. Da. Veniturile active sunt acele venituri care, hai să spunem că ofer ceva în schimbul banilor. Poate timp, da? Gen un job. Acela este un venit activ. Inclusiv dacă ai o afacere, este un venit activ pentru că timpul tău acolo este, să spunem, nu știu, poate stai 8 ore, 10 ore și așa mai departe. Veniturile pasive, și aici vreau să specific și să clarific un lucru, nu sunt acele venituri în care pur și simplu tu stai, nu faci nimic și banii îți curg. Pentru că a venit această, hai să spunem, undă de venit pasiv care este confundat cu eu nu mai trebuie să mai fac nimic și banii îmi curg. Îmi pare rău să spun, nu este chiar așa. Orice sursă de venit ai avea, tot la un moment dat va trebui să te uiți acolo. Oricâți bani ai avea, poți să fii și milionar. Chiar dacă se ocupă alții de banii tăi, la un moment dat tot va trebui să vină cineva și să-ți pună un raport în față, măcar să vezi dacă banii respectivi îi mai ai, nu îi mai ai, cresc, scad și așa mai departe. Deci orice formă de investiție, pentru că spuneau, da, venituri pasive din imobiliare, dar și acolo. Dacă îți pleacă chiriașul, da? Bineînțeles, tu ai de făcut anumite demersuri, poate nu te ocupi tu personal, dar tot trebuie să delegi o agenție care să se ocupe de să-ți închirieze acel apartament sau acel imobil. Sau dacă sunt anumite, nu știu, se strică ceva, nu plătește chiriașul, ci tu ca proprietar te duci și rezolvi problema. Așa că acesta este un mit, cum că dacă avem venituri pasive nu mai trebuie să mai facem nimic, ci pur și simplu lucrezi mult mai puține ore decât dacă ai avea un job. Adică dedici doar o oră, 2 pe zi și poți să-ți vină banii, aceeași sumă de bani pe care poate tu ai câștigat în 8 ore la un job. Asta este, din punctul meu de vedere, acesta este venitul pasiv, din punctul meu de vedere. Lucrez mult mai puține ore, fac ceva poate ce îmi place, combinat și aici vine partea, hai să spunem, un pic diferită pe care eu o aduc, pentru că lucrez cu materialul clientului. Ce știi să faci în acest moment și ce îți place să faci și hai să le combinăm. Nu te mai trimit la 10 cursuri, stai că mai trebuie să mai faci nu știu ce, ci pur și simplu fiecare are o experiență de viață, fiecare are, cum să spun, are o expertiză, este bun la ceva. Și atunci hai să vedem cum putem să monetizăm la ce ești tu bun în acest moment. Așa că invit și ascultătorii noștri să-și facă o listă cu lucrurile la care ei sunt buni în acest moment. Și mai fac aici hai să spun așa, mai adaug o steluță. Atunci când, chiar dacă a fost un job, ai fost la un job care nu ți-a plăcut, tu totuși ai niște abilități pe care ți le-ai format acolo. Transformă-le într-o sursă de bani. Pentru că de multe ori spunem, nu mi-a plăcut jobul. Nu ți-a plăcut jobul, este ok, nu trebuie să-l mai faci. Dar ai niște abilități pe care tu ți le-ai, că ai vrut sau că nu ai vrut, tu ți-ai dezvoltat acele abilități. Transformă-le în surse de venit pasive. Alina, uite, mă gândeam acum în timp ce vorbeai, cam câte cazuri sau din experiența ta de venituri pasive care au venit din pasiuni, mai ales acum că avem social media și avem toate uneltele astea la dispoziție atât de ușor, accesibile față de alte vremuri, câtă lume poate să-și facă, nu știu, pasiunea sau adică să dăm idei ce înseamnă venit pasiv? Că mai mult ca sigur pe activ toată lumea știe, mergi la job, vii acasă, te lupți cu traficul, se întâmplă lucruri acolo care
cam le vedem de când ne-am născut și au fost foste și la părinți și așa mai departe. Ideea și noțiunea de venit pasiv, într-adevăr, nu este atât de nou în mințile noastre, nu am crescut cu asta. Așa este. Ne ajută-ne cu câteva exemple cam cum să facă o persoană, că sigur în relația cu bani este atât de intim încât, dar rămâi și blocat la un moment dacă nu-ți dai seama unde te duci cu gândul. Că o să zic că, păi mie îmi place să, nu știu, să fac sport sau ceva gen. Asta voiam acum și am zis hai să fie un pic interactiv și chiar voiam să te întreb, acum mi-ai citit mintea, dă-mi un exemplu de, nu știu, o pasiune, așa, și eu să vin cu idei de surse de venit. Da, uite, sportiv, pentru că tot activez în lumea yoga și ved fel și fel de persoane pe lângă mine care m-au și întrebat de altfel, uite, mie îmi place să fac cycling, cum pot să aduc bani din asta? Sau mie îmi place, alții sunt care aleargă ore întregi, că așa le place lor, aleargă singuri. Cum aș putea să fac bani din asta? Că nu am nicio idee, să stau eu să mă registrez așa, să ofer și fel de lucruri care au venit către mine din această zonă. Pentru partea, hai să luăm, uite, alergatul, pentru că am intrat și eu un pic în sfera asta și mi-am dat ca provocare să alerg un semimaraton acum în mai, deci mă pregătesc intens. Ce drăguț, gând la gând, da. Da, așa. Și ce le-aș propune lor, doar că aici intervine un pic și eu vin cu mai multe surse de venit și apoi trebuie să vadă persoana care este sursa potrivită pentru ei. Pentru că ce este potrivit pentru mine, asta nu înseamnă că este potrivit și pentru tine. Și tot timpul spun, trece-l prin filtrul tău. Pentru că dacă pentru mine a face un canal de YouTube este foarte simplu, pentru o altă persoană care nu vrea să se expună, va fi foarte complicat. Și este aceeași metodă. Mie poate să-mi aducă rezultate foarte rapide, pentru că mi este natural, firesc, comod, plăcut. Exact. Pentru o altă persoană poate îl ia durerea de cap doar să se gândească la această sursă de venit. Așa că este doar ca și exemplu, da? Doar că tot timpul spun, treceți prin filtrul vostru. Tot timpul vedeți prin filtrul vostru dacă este simplu, plăcut și ușor, este simplu, plăcută și ușor acea metodă pe care voi vreți să o puneți în practică. Și hai să vedem, uite, la atletism. În primul rând, ca și sursă de venit, poți să faci un e-book pentru începători, pentru că de multe ori ne gândim, da, dar eu nu sunt expert în asta. Eu nu, cum să ce să spun eu, că eu nu sunt expert. Ești mai expert decât mine, care eu sunt la început. Da, da. Ei, și atunci, tu poți să-mi oferi din experiența ta, care este mult mai... cum să spun, este foarte interesantă și pentru mine, la început de drum, eu vreau să citesc lucrurile astea, să știu că se poate și că se poate, nu neapărat gen am fugit 5 km prima zi și după aia nu m-am mai ridicat din pat. Și mă întreb oare de ce? Ce am făcut greșit? Așa că poate să fie un e-book pe care poți să-l vinzi persoanelor care vor să alerge. Poți să creezi o aplicație pe care eu o folosesc, o aplicație acum, care pur și simplu m-a luat de la zero. Deci 1 minut alergam, 2 minute mergeam. Așa am început. Ce frumos, da, da. Poate fi o aplicație care la fel, descărcată, și aici pot fi mai multe moduri de a monetiza acea aplicație. Poate fi fie prin publicitate și atunci o oferi gratuită, fie poți să faci un upgrade la acea aplicație, să oferi mai multe lucruri, poate și lucruri de nutriție sau și așa mai departe. Și aici nu trebuie să știi tu totul, ci pur și simplu faci un parteneriat cu altcineva, pentru că intervine, păi da, dar eu nu știu despre nutriție. Nu, nicio problemă. Sunt alții care știu. Da, corect. Așa. Și poți să plătească o sumă lunară sau anuală, depinde, și să aibă parte de acea aplicație. Poate să fie un canal de YouTube și la fel, ai făcut videouri în care tu explici ce anume, poate echipamente, cum să alergi, cum să, nu știu, cum să calci, viteza, pentru că chiar mă interesa la început care este viteza recomandată, să nu alergi nici prea repede, nici prea încet. Adică sunt lucruri de finețe pe care dacă nu le știi, tu alergi.
în stilul tău. Sau cum calci când alergi. Exact, Da, exact. da. Cum respiri și așa mai departe. Mai ales. Și să ai un canal de YouTube care, după 1000 de urmăritori, canalul respectiv poate fi monetizabil. Adică YouTube te plătește pentru că tu postezi video respective din publicitate. Și, iarăși, în YouTube este și mai interesant pentru că poți să ai mai multe surse de venit. Poți să-ți vină clienți cu care să lucrezi 1 la 1. Da. YouTube-ul te plătește monetizabil, da? După 1000 de urmăritori. Poți să ai afiliere. De exemplu, acele linkuri, dacă tu, nu știu, recomanzi o pereche de Adidas, recomanzi nu știu ce bluză, recomanzi nu știu ce pantaloni publicitate pentru alergat, exact, poți să ai acele linkuri de afiliere. Tocmai de asta spun, nu este totul gata, va fi mâine. Dar, în timp, aceste lucruri îți aduc niște sume de bani și tu poți să, nu neapărat să renunți la job, ci pur și simplu să ai un venit în plus care poate fi la fel de mare ca și jobul pe care l-ai în acest moment sau ca activitatea pe care tu și este din pasiunea ta. Absolut. Deci, și mai e de adăugat un pic că am întâlnit asta recent pe alte zone de sport. Eu mă pricep la asta, stau eu de unde știu eu să fac, nu știu, e-book, de exemplu, sau mi-au mai spus ceva că eu stau să mă expun și să mă vadă lumea și până îmi vin mie bani de acolo, nu mă pricep eu și așa mai departe, deci trebuie să lucrăm puțin și la mentalitate, cu alte cuvinte, că aici vreau să ajung. Da, absolut. Cred că din start trebuie să începem cu asta. Și acum că dacă tot am văzut cum explorăm relația cu banii și cam cum să vedem noi sertărașele în care trebuie să umblăm acolo unde găsim o pasiune, merg puțin către zona mai profundă și vroiam să te întreb, că tot am zis de mentalitate. Între relația noastră cu banii, putem cumva să ne raportăm la ceea ce am văzut acasă, relația cu părinții, cum era mama, cum era tata cu banii, cum am fost noi învățați să, nu știu, înainte erau pușculițe să pui sau nu era pușculiță, sau trăiau de pe o zi pe alta că așa au fost vremurile. Cumva avem stocat pe acolo ceva care ne-a rămas și noi avem același comportament în relație cu banii? Da. Răspunsul este da. Pentru că, și asta o spun și din experiență proprie, am plecat de acasă cu băgăjelul, să spun așa, cu valiza, în care eu credeam că banii se fac greu. Făceam bani, dar îi făceam foarte greu, din punctul meu de vedere, că era o muncă, foarte multe ore și așa mai departe, mult stres, etc. Și eu așa știam că trebuie făcuți bani. Așa am văzut acasă, ce fac? Alt model nu știam. Când am venit, am plecat din țară și am văzut că acum mentorul meu, unde lucram atunci, făceau banii mai mult prin joacă. Era așa, cum să spun, era o atmosferă foarte relaxată. Și eram, cum adică? Păi trebuie să te stresezi, trebuie să muncești, trebuie să tragi, să la muncă. Da! Și se uitau la mine, păi cum adică? Păi nu! Erau două lumi total diferite și atunci am intrat deci, efectiv, convingerile care venisem de acasă au intrat în conflict cu realitatea pe care eu o trăiam în acest moment. Exact. Și nu reușeam să-mi explic cum adică, ce fac ei diferit și pentru că și ei fac bani, făceau sume mult mai mari, da? Și nu erau acea înverșunare, dom'le, trebuie să fie greu. Era, nu, banii vin. Cum banii vin? Cum e asta? Adică stai bine. Pe unde? Să-i găsești eu. Doar că, într-adevăr, recomand și chiar dacă știu că este un clișeu și tot auzim asta, să te gândești ce anume ai auzit la mamă despre bani
ce anume ai auzit la tata despre bani, ce anume ai auzit la prieteni apropiați, pentru că și mediul care ne înconjoară, pur și simplu prietenii cu care tu petreci, inclusiv acum ne pot influența, Da. pentru că dacă, nu știu, ai prieteni care îți spun, păi cum să deschizi o afacere, ce îți mai trebuie și ție, lasă, și dacă îți spun 3 persoane, deja te gândești, chiar îmi trebuie așa ceva? Adică te pune pe gânduri. Așa că recomand să scrieți și să vedeți cum anume, dacă aveți și voi acele convingeri. Pentru că la mine când a fost banii trebuie făcuți prin sacrificiu. Nu aveam asta că banii sunt ochiul dracului, nu știu ce, dar deci trebuie să te sacrifici, să simți efectiv, fizic. Așa că banii sunt munciți. Da. Exact, banii sunt munciți. Și foarte greu să spun, până m-am prins de fapt și a trebuit să văd o altă realitate și nu spun că este neapărat ușor să scapi de acele convingeri, pentru că sunt ani în spate în care tu asta ai văzut, dar nu este imposibil. Da. Și trebuie să fii deschis. Efectiv conștient deschis. De ele. Da, deschis să poți să vezi că lucrurile pot fi și altfel. Da, corect. Și acum, dacă tot vorbim de relație, în relație mai există și emoții, din câte știm, și pe lângă partea care vine cu traumele noastre și cu învățămintele de mici și cu experiențele din copilărie, avem și partea emoțională față de ei și care există și în prezent și care este folosită chiar dacă noi nu conștientizăm în reclame, în absolut orice, ne atinge acel punct emoțional, ne-l gâdilă câte puțin ca să ne facă pe noi să cumpărăm. Și vroiam să te întreb, o relație între emoție și bani și cum să le gestionăm? Cum să-i gestionăm, să le atragem, că așa de cheltuit cunoaștem, e în și aici, sincer să-ți spun, aș mai veni cu o completare în care aș introduce aici și gândurile. Pentru că înainte de a avea emoția, de fapt avem gândul. Un gând și apoi ne ducem la emoții. Și aș vrea să vă întreb acum, să întreb ascultătorii, cum vorbiți voi cu banii? Pentru că, de fapt, acele gânduri ne dau emoția. Și dacă eu, de exemplu, vorbesc cu banii, m-a săturat, uite câte fac pentru voi și voi nu veniți la mine. Da? Uite, eu am impresia că trag în dreapta și voi vă duceți în stânga. Eu nu știu cum să vă atrag, fac lucruri, da, mă duc la muncă și așa mai departe și voi parcă nu vreți să veniți. Ei, și multe, acum am fost foarte cenzurată, să spun așa. Înțeleg, da. Așa. Ei, gândiți-vă dacă o persoană dragă vouă v-ar vorbi așa. Cât timp ați sta în acea relație? Și aștept la fel să-mi spuneți în comentarii, pentru că de foarte multe ori nu suntem atenți cu gândurile noastre. Și aici dau exemplu meu. Meditații, nu știu, afirmații, toate nebunirile astea, da, așa, tot felul de tehnici, nu știu ce, banii parcă refuzau să apară. Și zic, ce, Doamne iartă-mă, adică la alții funcționează și la mine nu? Până am aflat de această tehnică și mi-am dat seama că în mintea mea, modul în care eu vorbeam cu banii, mai ales în momentele în care poate, nu știu, scădeau sub o anumită sumă sau trebuia să fac o plată mai mare, care mie mi se părea mai mare și așa mai departe și începea, adică era confortabil, să spun așa. Ei, în acele momente, abia atunci este momentul să vezi cum anume vorbești tu de fapt cu banii. Pentru că de acolo pleacă totul. Dacă tu vorbești urât cu banii, de ce banii ar veni la tine? Pentru că, gândește-te, este ca într-o relație de cuplu. Dacă partenerul sau partenera vine și îți vorbește așa, cum vorbești tu cu banii, cât timp ai stat în relația respectivă? La un moment dat zici, pe bune, hai, lasă-mă! Exact, da. Așa că mai întâi gândiți-vă la
sau analizați ce gânduri aveți despre bani, pentru că gândurile respective vă dau emoția din corp. Mhm. Și emoția ne blochează dacă nu putem să o gestionăm. Da. Și bineînțeles că experiențele sunt cele care însoțesc emoția și așa mai departe. Acum mă gândeam că dacă tot... Deci acum modul în care gândim trebuie să lucrăm la mentalitate. Asta e clar. Dar dacă ne gândim la venituri pasive, Așa. ar trebui să ne punem țeluri? Hai să ne punem niște obiective sau cum să facem? Că eu am înțeles că trebuie să ai credințe limitate, să umbli la credințele limitative, că avem emoții care, bineînțeles, că ne dă cu shutdown și rămânem acolo în bulă, că trebuie să gândim să umblăm la mentalitate, dar de aici, dacă tot umblu eu la mine și încep să-mi notez și să-mi fac niște țeluri, îmi place să alerg, de exemplu, cum îmi fac acolo un țel că vreau să câștig bani din alergat, dar cum umblu la obiectivul meu? În primul rând, ce le-aș recomanda ascultătorilor noștri ar fi să se gândească și să-și găsească 3 cuvinte prin care să descrie modul prin care să le vină bani. La mine, când m-am gândit inițial, pentru că când am realizat că banii vin greu, am zis, cum vreau eu să-mi vină bani? Și am ajuns la acest simplu, plăcut și ușor. În acest mod, vreau să-mi vină banii mie. Și dacă aceste 3 condiții nu sunt îndeplinite, nu accept oferta respectivă, nu accept oportunitatea respectivă, pentru că înseamnă că este o altă modalitate care să îndeplinească toate cele 3 condiții ale mele. Da? Și așa vă recomand și vouă. De aici a plecat totul. Pentru că la mine a devenit un stil de viață, acest simplu, plăcut și ușor. Și nu doar la început a fost partea cu bani, dar apoi toate oportunitățile care intrau în viața mea le treceam prin acest filtru. Nu știi cum să iei o decizie, ești indecisă, nu știi ce să faci, trece acea decizie prin cele 3 cuvinte ale tale. Și de asta spun că este un proces personalizat, pentru că fiecare își știe cum vrea să obțină lucrurile. Cum să simtă, ce să simtă atunci când obține anumite lucruri. Și asta este un prim pas. Al doilea pas, să te gândești câți bani vrei să câștigi. Pentru că noi fugim de cifre. Mai mulți bani. La asta mă gândeam, gând la gând. Da. Mai mulți bani. Ce înseamnă mai mulți bani pentru tine? Pentru mine poate fi 20.000 de euro pe lună. Pentru tine poate fi 1.000 de euro, poate fi 5.000, nu știu, 3.000 de lei, nu știu. Poate fi jumătate de salariu acum în plus. Fiecare știe suma pe care vrea să o câștigi în acel moment. Și pasul 3, să faci acele liste pe care le-am spus, cu ce ești bun sau bună în acest moment și să vezi cum poți să monetizezi deja din ceea ce știi tu să faci. Nu, da, am o pasiune, nu știu, de croșetat. Dar știu să croșetez la nivel amatorial. Dar nu am tehnica neapărat. Adică știu să croșetez doar într-un anumit mod. Și mi-ar trebui, nu știu, să croșetez, să știu și mai multe. Dar dacă tu trebuie să te duci și să mai faci nu știu câte cursuri, să nu știu ce, nu spun că nu este posibil. Dar dacă tu vrei să începi să monetizezi de acum, gândește-te ce poți să vinzi de astăzi. Ce abilitate a ta. Știu să înfiletez becuri. Perfect, este o abilitate. Știi câte persoane nu știu să fileteze becuri? Mai ales dacă ești în oraș. Nu mai ai timp, nu mai ai când. Nu știi ce becuri. Pentru că acum la câte, nu știu, sortimente de becuri sunt, eu ca femeie îmi prind urechile. Absolut, da. Adică, spune. Aș vrea să mai adaug aici că mi-a adus aminte de o persoană cu care încercam să o promovez, care exact îmi plătea, dar un lucru important de spus, trebuie să ne și deschidem puțin către lucrurile care vin către noi, că dacă noi ne-am zis nu, adică efectiv o imploram să o promovez fără nimic, niciun cost, nimic, și nu că nu are niciun rost, că ea vrea să fie cunoscută decât prin munca ei. Adică exact cum spuneai, să
pună osul la treabă, să muncească și de ce să fie ușor să apară undeva, că mai bine stă în umbră și muncește ca să își facă mai departe pasiunea. Deci trebuie să umplăm puțin și la deschiderea asta, că până la cadă oamenii vând oameni, oamenii reprezintă oameni și banii se fac tot într-un fel prin oameni. Că Și noi uite, mai era și acest lucru, că, vai, trebuie să ai puțin noroc. Tot la noi în România corect, este trebuie să ai puțin noroc. da, da. Și am spus, norocul mi-l fac eu. Cum adică? Pentru că asta cu noroc mi-l fac eu sună așa, da, luată o frază dintr-o carte. Atunci când oportunitatea vine la mine, toți avem parte de oportunități. Toți, Absolut. toată lumea are parte de oportunități. Dar ce face diferența dintre a fi norocos și a nu fi norocos este dacă spun da acelei oportunități sau nu. Uite cum a fost cazul tău. Norocul a venit, da, prin oportunitatea respectivă. Dacă acea persoană are să spună nu, apoi auzi, vai, nu ai noroc în viață. Norocul ți vine de multe ori prin oportunitățile care apar. Așa că eu spun, am noroc doar dacă, nu știu, câștig la loto, dar fără să fi pus niciodată un bilet. Da. Și atunci acela îl consider noroc. Da. În rest, sunt oportunități pe care le accept sau nu le accept. Corect. Și valori care trebuie să ni le luăm în drumul nostru, dar asta nu înseamnă că trebuie să ne blocăm. Alina, înainte de gândul de final, am rugămintea să ne spui câteva, nu știu, unde te găsesc urmăritorii noștri, ascultătorii, unde, pe ce site, pe ce pagină, ca să ne ajuți un pic mai mult ca sigur vor fi foarte interesați să audă cât mai multe de la tine. Și te rog să ne spui, eu o să las oricum în linkul descrierii direct la tine contactul, dar mai bine ne spui și tu. Mă găsiți în grupul Venituri Pasive România. Acolo vorbim mai mult despre venituri pasive. Organizez mastermind-uri gratuite în care lucrăm fix pe de unde pleci, care este expertiza ta, cum vrei să monetizezi, pași de acțiune și așa mai departe. Pentru că vreau să vin și să arăt că se poate și altfel. Sincer, nu m-am integrat, să spunem așa, în acele metode deja asta este metoda, trebuie să o pui în practică așa cum este, pentru că simțeam că îmi pierd un pic din unicitate. Simțeam că metoda respectivă, da, poate pe alocuri să fie potrivită pentru mine, dar pe alocuri mi se părea foarte grea. Și atunci intra în conflict cu acele cuvinte pe care vi recomand iarăși să le găsiți, să le descoperiți și voi. Mă mai găsiți pe YouTube, la fel, Venituri Pasive România, acolo mai postez videouri. Pe pagina de Facebook, profilul personal Alina Leonte și la fel pagina Exclusive Vision, pentru că acolo este, să spunem, un pic mai mare, aici este doar o părticică din Exclusive Vision. Și cam, nu știu, pe e-mail, deocamdată. Da. Exact. Perfect, da. Mă bucur că sunt foarte multe variante și cine are nevoie de informație de la tine va fi ușor să te găsească. Acum, Alina, te rog, gândul de final în relația noastră cu banii. Transmite-ne ceva în așa fel încât să înțelegem sau să explorăm sau să dezvoltăm cum simți tu mai bine să fie un gând de final cu acest subiect. Relația cu banii poate fi plăcută sau complicată, dar ține foarte mult de noi cum o privim. Ține foarte mult de noi, de gândurile noastre, ține foarte mult de cum privim sau cum ne dorim acest lucru și cât de dispuși sau dispuse suntem să schimbăm această relație. Pentru că dintr-o relație disfuncțională poate deveni o relație poate mai întâi așa, de cunoaștere, apoi de atracție și apoi, de ce nu, de conviețuire. Dar asta depinde de fiecare în parte cât este dispus sau dispusă să investească în această relație
și doar că să vină, și recomand asta, să vină dintr-o energie de curiozitate, nu dintr-o energie de încrâncenare, pentru că atunci apare frustrarea și din frustrare nu prea vezi soluțiile potrivite pentru tine. Așa că ce recomand este, într-adevăr, să te uiți la această relație cu banii și să începi cu un lucru foarte mic. De exemplu, să te plătești pe tine luni dimineața. Începe săptămâna prin a te plăti pe tine. Nu contează suma, nu contează că sunt 50 de bani, că este un leu. Pur și simplu îți dă o stare de foarte bine știind că tu luni dimineața, în loc să te duci la job sau la afaceri și să intri în multitudine de provocări, mai întâi te plătești pe tine. Începe de aici. Și un alt exercițiu foarte fain este să-ți pui în portofel o bagnotă. Eu am început cu 100 de euro, mi se părea așa mai... și mi-era greu să o schimb. De-aia, așa. Vă recomand și să o țineți acolo, pentru că atunci portofelul vostru nu va mai fi niciodată gol. Nu vei mai putea să spui nu am bani în portofel, pentru că nu va fi adevărat. Și să te surprinzi de fiecare dată când spui acest lucru, nu am bani în portofel, și să-ți aduci aminte de acea bancnotă. Așa că începeți de aici jucându-vă. Minunat! Mulțumesc foarte mult, Alina! Mulțumesc pentru toate informațiile pe care ni le-ai spus până acum. Invit pe toată lumea să caute Alina Leonte pe toate canalele pe care le-ai spus mai devreme de contact, pentru că, într-adevăr, sunt foarte multe informații importante pe care le oferă Alina online și vă invit să le urmăriți. Și la fel vă invit și pe mine să mă urmăriți în continuare, că tot am vorbit de YouTube pe canalul de YouTube La o Vorbă cu Sinele, pe pagina de Facebook La o Vorbă cu Sinele și Instagram la fel, cât și pe TikTok cu Yoga Clinic România. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi și vă invit să nu uitați să scrieți în continuare comentariile după ce va fi postat acest podcast și vă doresc o zi frumoasă. La revedere! La revedere!